jucării gemene. Nu alerg ca o rață, Tony. O spui de parcă al fi lău. Lațele aleargă bine. Bine, să ne întrecem. Ai spus că ne întrețem, nu că alergăm. Opa! Am ratat. Wayne, pentru numele naturii, ce faci acolo? Mă îmbogățesc, te deranjează? Regret, copile, dar nu sunt bune de nimic. Îți dau $1 pentru pisicuța asta, dar mai avea și bufnița, ți-aș da foarte mulți bani. Păpușile astea sunt valoroase când au și jucăria geamănă. Super! Îți aduc bufnița! Așa! Unde e bufnița aia? Hei, ce faci? Stai! Care bufniță? Cea care era cu asta! Le-am primit când eram copii! Nu-ți amintești? Nu? Ieși afară! Afară! Ce e? Ți-am făcut o favoare, mami! Am aruncat gunoaiele! Astea sunt comorile noastre de familie. Hei! Dar de ce s-a supărat atât de tare nătăflețul pentru bufnița aia? Nătețul a iubit mult bufnița aia. Au! Iar tu o urai. Apoi a dispărut pe vecie. Iar tu ai zis-o pe mama în legătură cu cele întâmplate. Pierderea bufniței l-a afectat foarte mult pe fiul nostru. Aproape că învățase să vorbească, dar apoi nimic. Dar ce i-am făcut mai exact, mami? Foarte multe, dragul meu, Wayne. Foarte multe. Ce vrei să faci? Am fost un frate foarte rău și vreau să te ajut ca să găsești bufnița aia. Da, dar vei face asta reamintindu-mi unele din cele mai groaznice lucruri din copilăria mea. Vai, îmi pare rău. Serios? Mama și-a amintit că a făcut asta, așa că pizza păpușă ne va duce la cea reală. Cum? Unde e? Nu e aici. Mai încearcă. Tata și-a amintit asta. Chiar nu mi-amintesc să fi făcut asta, Wayne. Explică-mi de ce mi-ai pus o bucată de metal în pantaloni. O să vezi. Dacă pierdeam bufnița în cimitirul de mașini, ai fi găsit-o până acum. Da, știu. A fost greu, Tony, dar cred că Wayne a încercat să mă facă să mă simt mai bine. Plețis nu se bucură că poate fi al lău cu tine? Nu, nici gând. Am avut și de momente bune. Uită-te la poza asta veche cu noi. Wayne te trage de păl. Nu, uite, zâmbesc. Și jucăriile noastre sunt împreună. Vrei păpușa? Vino să o iei. Unde e bufnița lui Lulu? Bufnița rea a zburat, a plecat papa în cer. Minți, Wayne Crump? Minți, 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 minți. Eram nevinovat. Nevinovat. Sunt un băiat cu minte. Tu
Cunoști natura, nu? Unde trăiesc bufnițele? Depinde cel de bufniță. Știi la ce mă refer, piticanie? Bufnițele mari. Tot trebuia să se afle o zi. Am lăsat-o să ne aducă olțe, creme pentru haine și sileturi. Dar i-a adus sigur care plățeau ei. Iată, ăsta în formă de cal. Super! Bine, fii atent. Îmi dai toată comoara, gunoiul ăsta, iar eu nu spun nimic de bufniță. S-a făcut. Dar cum o să o iau? Tata a înțelcat toată ziua să ia păpușa înapoi, dar bufnița s-a îndrăgostit de ea. Cunosc natura. Bufnițele mănâncă șoareci. Tu par gustos. Fă ca șoarecele, chiță-e ceva. Chit. Bine, Wayne, ce-ai mai făcut acum? Ai găsit jucăria lui Lulu? Săracul de tine! Apoi, cu prețul unor picole trupești, dragul meu frate Wayne și-a sacrificat propriul lui sânge pentru liniștea mea. Mulțumesc, Wayne! Mulțumesc! Pot să plec acum? Chestiile astea sigur valorează mai mult decât o jucărie veche. Știu că ești recunoscător. Dispari! E prăjitura prieteniei. Am făcut-o chiar eu. Au! Bună, Tony! Ai o bucată din prăjitura prieteniei în ureche. Serios? Nu pot să cred cât s-a schimbat Wayne. Mai întâi își repară greșelile din trecut, mi-a găsit jucăria pierdută și acum împarte prăjitura cu prietenul meu. Nu-i așa că nu am nevoie de bufnița asta? O iau eu. Nu! Reprezintă dragostea lui Wayne pentru mine. Mă duc să petrec câteva clipe cu fratele meu. I-am scris și un poem. Găsești tu ieșirea și singur. Bine, salut! Te rog, aștept puțin aici, bine? Bine, nu mă mișc. Wayne? Tu ești? Poți să iei bufnița? Trebuie doar să-mi spui. V-am mai spus! Le-a furat o bufniță, iar eu le-am luat înapoi. Sunt ale mele! Și a mea! Ăsta e piaptenul meu de cowboy! Am crezut că l-am pierdut pentru totdeauna. Și perna mea strălucitoare. Doamnă, recunoașteți vreunul din obiectele astea? Sigur că da, vedeți? Lănțișorul ăsta îi vine perfect. Adică toate astea nu sunt furate? Se pare că nu. Așa e. Mulțumim încă o dată, domnule. Noapte bună! Stai o clipă, tinere! Așteaptă, nu ai uitat nimic? Fără a se gândi la reputația lui, dragul de Wayne a căutat prin împrejurim comorile pierdute ale familiei noastre, precum și celelalte comori pe care le-a scos din pământ în legal și legitim. Mulțumim, frate. Wayne, mulțumim! Ești un băiat atât de bun! Ce băiat drăguț! Ah!